Câmpul de luptă era un măcel. Un haos de trupuri sfâșiate, sânge și noroi sub un cer cenușiu care părea să plângă odată cu cei căzuți. Mirosul metalic al sângelui se amesteca cu cel de pământ, ud și de moarte, creând o atmosferă apăsătoare, aproape palpabilă. Strigătele de luptă se stinseseră, lăsând loc doar gemetelor răzlețe ale muribunzilor și sunetului lugubru al vântului care șuiera printre armurile abandonate. Cael, un soldat obosit cu fața murdară de funingine și sânge, stătea deasupra unui trup. Sabia sa, o lamă lungă, grea, era ridicată, gata să lovească. Sub el, regele vampir, Vlad, zăcea imobilizat. Armura sa neagră, odinioară impunătoare, era acum ruptă în mai multe locuri, iar sângele întunecat îi păta pieptul. Ochii lui, de un roșu stacojiu, ardeau cu o ură intensă, chiar și în înfrângere. Era slăbit, dar nu frânt. Își ridică privirea spre Cael cu un zâmbet amar, plin de dispreț. Termină-mă, muritorule, șuieră Vlad cu o voce răgușită, dar plină de venin. Arată-mi slăbiciunea speciei tale. Ești la fel de laș ca toți ceilalți. Cuvintele lui erau o provocare, o ultimă încercare de a-l face pe Cael să-și piardă cumpătul, să-l reducă la nivelul unui simplu călău. Vlad voia să vadă furie, să vadă brutalitate. Voia să moară cu convingerea că muritorii erau doar niște fiare fără onoare. Cael nu spuse nimic. Privirea lui era fixă, dar în adâncul ochilor săi obosiți se putea citi o luptă interioară. Mâna care ținea sabia tremura ușor, nu de teamă, ci de o greutate pe care o simțea în suflet. Împotriva tuturor instinctelor de războinic, împotriva anilor de antrenament care îi spuseseră să termine inamicul învins, Cael începu să coboare sabia. Mișcarea era lentă, ezitantă, aproape ca o predare. Lama metalică, acoperită de sânge, ajunse la pământ cu un zgomot înfundat. O privire de compasiune sau poate o oboseală copleșitoare îi traversă fața, ștergând orice urmă de ură sau triumf. Trăiește, rosti Cael cu o voce joasă, abia șoptită. Un singur cuvânt, o decizie neașteptată care contrasta violent cu brutalitatea bătăliei care tocmai se încheiase. Era un act de clemență neobișnuit pe un câmp de luptă unde nu exista loc pentru milă. O adiere rece parcurse câmpul de luptă, ridicând praf și frunze uscate. Cael simțe o presimțire, un fior rece care îi spunea că decizia sa va avea un preț mare, un preț pe care nu-l putea încă înțelege. Un sentiment de neliniște îi cuprinse inima. Deși făcuse ceea ce credea că este corect, o parte din el știa că a deschis o ușă spre necunoscut. Vlad, încă pe pământ, privi în sus. O umbră se așternu peste chipul său palid, iar un zâmbet amar, aproape imperceptibil, îi apăru pe buze. Era un zâmbet plin de subînțeles, un zâmbet care promitea că acest act de milă nu va rămâne fără consecințe. Cael se întoarse și se îndepărtă, lăsându-l pe regele vampir în urmă. Aerul se îngreunase, ca și cum soarta însă își înregistrase acea decizie nefirească. În acea noapte ceva s-a schimbat, iar lumile lor se vor ciocni din nou, într-un mod la care nimeni nu s-ar fi așteptat. Povestea lor abia începea. Cael provenea dintr-un sat izolat, așezat la poalele munților Carpați, un loc unde timpul părea să fie încremenit. Acolo, vechile tradiții și superstițiile se împleteau firesc cu o viață simplă, agrară. Aerul era mereu curat, rece, purtând mirosul pădurii de brad și al pământului proaspăt arat. Copilăria lui Cael fusese marcată de poveștile spuse la gura sobei în nopțile lungi de iarnă, povești despre strigoi care bântuiau satele după apus, despre vârcolaci care rătăceau prin desișuri și mai ales despre vampiri, ființe malefice care se hrăneau cu viața celor vii. Bătrânii satului, cu fețele brăzdate de ani și înțelepciune, îi învățaseră pe copii să respecte natura în toată sălbăticia ei, să se teamă de întuneric și de ceea ce ascundea el. Îi învățaseră că echilibrul era cheia, iar orice abatere de la el aducea nenorociri. Familia lui Cael, o linie lungă de păstori și la nevoie războinici,
îi insuflase un puternic simț al onoarei și al responsabilității. Tatăl său, un bărbat tăcut, dar cu o privire ageră, îl învățase să mânuiască sabia nu pentru plăcerea de a ucide, ci pentru a proteja. Mama lui, o femeie blândă, dar puternică, îi arătase importanța compasiunii și a iertării, chiar și în cele mai grele momente. Aceste valori, adânc înrădăcinate în sufletul lui Kyle, l-au definit pe măsură ce creștea. Respectul pentru viață, chiar și a inamicului învins, și o reticență față de violența inutilă, erau principii pe care mulți dintre camarazii săi de război le considerau slăbiciuni. Ei vedeau în război doar o ocazie de a-și dovedi puterea, de a-și satisface setea de sânge și de a câștiga glorie. Kyle însă privea lucrurile altfel. Pentru el onoarea nu însemna să ucizi un inamic neajutorat, ci să-l învingi în luptă dreaptă și să-i acorzi, dacă era posibil, o șansă de a se ridica. Educația primită și experiențele din copilărie îl făcuseră să vadă lumea nu doar în alb și negru, așa cum o prezentau unii, ci cu nuanțe de gri, cu complexitate și cu o înțelegere mai profundă a naturii umane, și nu numai. El credea că fiecare ființă, chiar și cea mai întunecată, avea o parte din lumină, o scânteie de viață care merita respectată. Această viziune, adesea neînțeleasă de ceilalți, l-a ghidat chiar și în momentul critic al bătăliei, când sabia sa se oprise deasupra gâtului lui Vlad. Nu era vorba de slăbiciune, așa cum crezuse regele vampir, ci de o forță interioară, o convingere că există o cale mai bună, o cale care nu implică întotdeauna distrugerea totală. El știa că decizia sa era riscantă, că atrăgea după sine consecințe imprevizibile, dar nu putea acționa altfel. Această morală, formată în ani de povești populare și învățături familiale, îl făcea diferit. Era un soldat, dar nu un ucigaș fără scrupule. Era un om cu un cod, chiar și pe un câmp de luptă plin de sânge. Această integritate fundamentală l-a împins să lase sabia jos, să rostească acel trăiește care avea să schimbe totul. Era o reflectare a cine era el cu adevărat, un om care, chiar și într-o lume brutală, căuta să găsească umanitatea, sau cel puțin o fărâmă din ea. Decizia sa nu fusese impulsivă, ci adânc înrădăcinată în ființa sa. După bătălie, Kyle s-a întors în satul său, un loc familiar, unde fiecare piatră și fiecare copac îi șopteau povești vechi. A încercat să-și reia viața normală, să se piardă în rutina zilnică, dar amintirile câmpului de luptă, chipul lui Vlad și decizia sa îl bântuiau. Dimineața se trezea odată cu primele raze de soare, cu un gust amar pe limbă, și ieșea la câmp, acolo unde munca fizică îl ajuta să-și golească mintea. A arat pământul, a semănat grâu și porumb, a ajutat la treburile obștei, reparând garduri sau cărând lemne. Era un om muncitor, respectat de toți, dar purta o povară tăcută, o umbră care îi întuneca uneori privirea. Interacționa cu vecinii și prietenii săi. Ei îl priveau cu respect, conștienți de sacrificiile pe care le făcuse pe câmpul de luptă. Îi cereau sfaturi despre cum să întărească poarta satului sau cum să mânuiască mai bine un topor, dar exista și o ușoară distanță. Văzuseră moartea în ochii lui, o înțelegeau, dar nu o puteau simți cu adevărat. Copiii se adunau în jurul lui, ascultându-i poveștile despre război, dar Kyle omitea întotdeauna partea cu Vlad. Nu voia să-i sperie, nici să-i facă să-l vadă ca pe un erou sau, mai rău, ca pe un nebun. Familia sa îl susținea necondiționat. Mama îi pregătea mâncărurile preferate, iar tatăl îi asculta gândurile, chiar dacă nu spunea multe. Observau însă schimbarea din el, acea melancolie adâncă ce se așternuse peste sufletul său. Kyle era acolo, prezent fizic, dar mintea lui rătăcea adesea pe câmpul de luptă, reevaluând fiecare clipă, fiecare decizie. Pe măsură ce săptămânile treceau și recolta începea să se coacă, au început să circule zvonuri ciudate din satele învecinate. La început erau doar șoapte, apoi au devenit povești complete, spuse cu teamă la fântână sau la biserică. Se vorbea despre dispariții misterioase,
despre animale găsite moarte în condiții inexplicabile, despre o boală ciudată care lovea vitele. Nimeni nu știa exact ce se întâmpla, dar o neliniște crescândă cuprindea comunitățile. Un cioban din satul de alături povestea că văzuse umbre mișcându-se rapid printre copaci, mai repede decât orice animal sălbatic. O femeie jurase că auzise un cântec ciudat, ca un geamăt prelung venind din pădure, într-o noapte fără lună. Aceste zvonuri, la început îndepărtate, au început să se insinueze subtil în viața liniștită a lui Kyle. Le auzea la câmp, la piață, în discuțiile cu vecinii. Fiecare nouă poveste îi provoca o senzație de strângere în stomac, o senzație pe care o cunoștea prea bine de pe front. Era un fior rece, o presimțire, o alarmă internă care îi spunea că ceva nu era în regulă. Deși nimeni nu făcea o legătură directă, Kyle simțea o neliniște crescândă, o senzație că pacea sa, atât de greu câștigată, era fragilă și amenințată de o forță nevăzută. Nu putea să scape de gândul că aceste evenimente aveau legătură cu decizia sa de a-l cruța pe Vlad. Era ca și cum o consecință a acțiunilor sale se propaga lent, ca o undă de șoc, ajungând acum la porțile satului său. Părea că demonii trecutului său, pe care credea că i-a lăsat în urmă pe câmpul de luptă, se întorceau acum să-l bântuie, nu doar pe el, ci și pe cei dragi lui. Fiecare zvon era o piatră adăugată la povara sa, o confirmare tăcută că ceva teribil se pregătea să se întâmple. Era o așteptare tensionată, o liniște înșelătoare înainte de furtună. Primele semne ale unei schimbări profunde și amenințătoare au început să se manifeste cu o claritate tulburătoare în satele învecinate. Oamenii descopereau animale moarte în moduri nefirești, fără urme vizibile de atac ale prădătorilor obișnuiți. Cai și vite erau găsite cu gâturile rupte, iar sângele le fusese scurs aproape complet, lăsând în urmă doar carcase palide, fără viață. Recolta, care promitea să fie abundentă, se ofilea brusc pe alocuri, ca și cum pământul însuși ar fi refuzat să mai dea rod. Frunzele copacilor se îngălbeneau înainte de vreme, iar fructele cădeau putrezite. Erau semne pe care nimeni nu le mai văzuse de generații întregi, semne care tulburau ordinea naturală a lucrurilor. Oamenii, speriați și confuzi, au început să vorbească despre spirite rele care bântuiau pădurile și câmpiile, despre blesteme străvechi care se abătuseră asupra lor. Bătrânii satului, cu ridurile adânci ale înțelepciunii și ale anilor, își aminteau de povești vechi, șoptite la gura sobei în nopțile lungi de iarnă. Erau legende despre creaturi ale nopții, despre ființe care se hrăneau cu viață și care aduceau nenorociri. Totuși, nimeni nu lega încă aceste evenimente ciudate de o amenințare concretă, de o prezență reală și malefică. Le considerau semne, avertismente, dar nu reușeau să identifice sursa răului. Teama era palpabilă, dar și o anumită resemnare ca în fața unei forțe a naturii, de neoprit. Kyle, cu experiența sa militară și cu o minte antrenată să caute soluții logice, încerca să găsească explicații raționale pentru toate acestea. El examina urmele, analiza situațiile, dar chiar și el se simțea depășit. Nu existau prădători care să acționeze cu o asemenea precizie, nici boli cunoscute care să distrugă recoltele într-un mod atât de selectiv. În discuțiile cu ceilalți săteni, Kyle încerca să-i calmeze, să le propună măsuri practice, să întărească gardurile, să patruleze noaptea, să fie vigilenți. Însă simțea o presiune subtilă din partea celorlalți, care preferau să se agațe de superstiții și de rugăciuni, în loc să ia măsuri concrete. Ei vedeau în aceste evenimente o pedeapsă divină sau o lucrare a diavolului, ceva împotriva căruia armele nu aveau nicio putere. Această discrepanță de abordare crea mici fricțiuni. Unii îl priveau cu suspiciune, alții cu o speranță naivă, așteptând o soluție magică de la fostul soldat. Kyle simțea cum se adâncea prăpastia dintre viziunea lui pragmatică și credințele mistice ale comunității. El era convins că o forță reală, fizică, se afla în spatele acestor evenimente, o forță pe care el o bănuia a fi legată de Vlad.
Fiecare animal mort, fiecare recoltă distrusă, fiecare șoaptă de teamă era o premoniție. Aceste evenimente, deși minore la o primă vedere, prevesteau o amenințare mult mai mare, o tulburare a ordinii naturale care se apropia inexorabil. Era ca și cum pământul însuși gemea sub o povară invizibilă, avertizând asupra unei catastrofe iminente. Kyle simțea în oase fiorul acela rece, același fior pe care îl simțise pe câmpul de luptă, în momentul în care cruțase viața lui Vlad. Acum, consecințele acelei decizii începeau să-și arate colții, nu doar pentru el, ci pentru toți cei dragi lui, pentru tot satul pe care jurase să-l apere. Această premoniție îl măcina, transformându-se într-o angoasă crescândă, o convingere că răul pe care îl eliberase se întorcea acum să-i ceară socoteală. Nu mai era o chestiune de dacă, ci de când. Furtuna se aduna la orizont. Poveștile de groază din satele învecinate au început să se transforme rapid în realitate. Ceea ce la început fusese răzvonuri, acum erau fapte concrete, relatate cu o frică ce tăia respirația. Dispăreau copii, pur și simplu se evaporau din casele lor în timpul nopții, lăsând în urmă doar uși deschise și un gol sfâșietor în inimile părinților. Adulți erau găsiți dimineața, zăcând fără viață, cu semne misterioase pe gât, 2 mici înțepături care indicau o metodă de atac necunoscută și terifiantă. Locuitorii, odinioară plini de viață și veseli, au început să se baricadeze în casele lor imediat ce soarele apunea. Ferestrele erau acoperite cu pături groase, ușile erau blocate cu grinzi masive, iar focarele de vigilență se aprindeau în fiecare curte. Teama se transformase într-o suspiciune rece, șoptele deveniseră acuzații tăcute, iar fiecare umbră era percepută ca o amenințare. Kyle simțea cum această teamă se infiltra și în propriul său sat, chiar dacă încă ei fusese răcruțați direct. Începea să simtă o vinovăție ascunsă, o povară grea pe sufletul său, pentru decizia de a-l cruța pe regele vampir. Imaginea lui Vlad cu zâmbetul său amar îi apărea în minte în cele mai neașteptate momente, aducând cu ea un val de regret rece. Își amintea de jurământul său de a proteja oamenii, un jurământ vechi, rostit cu inima plină de idealism, în fața bătrânilor satului, înainte de a pleca la război. Acum simțea că l-a încălcat nu prin lipsă de acțiune, ci prin actul său de clemență. Cruțarea lui Vlad nu adusese pacea, ci o amenințare mult mai mare, o calamitate care acum se întorcea împotriva celor pe care jurase să-i apere. Era o promisiune ruptă, o trădare involuntară care îi ardea sufletul. Kyle a început să se simtă izolat, judecat tacit de ochiul comunității. Chiar dacă nimeni nu rostea cuvinte de condamnare directă, simțea privirile pe el, șoptele înfundate care se opreau brusc când el se apropia. Oamenii nu mai căutau sfatul său, nu mai veneau la el cu problemele lor. Era o distanță invizibilă, dar palpabilă, care se crease între el și ceilalți. Această izolare emoțională forma baza tragediei iminente, o tragedie care nu era doar a satului, ci și a sufletului său. El purta singur povara unei decizii care avea să coste scump. Nopțile sale erau acum pline de frământări. Adesea se trezea brusc, cu inima bătând să-i spargă pieptul, imaginându-și chipurile copiilor dispăruți, auzind plânsetele mamelor. Lumina lunii, odinioară o sursă de liniște, acum îi părea rece și amenințătoare, ca ochiul unui prădător nevăzut. Nu mai era doar un soldat care se lupta cu inamicii, ci un om care se lupta cu propriile sale greșeli, cu alegerile sale, cu consecințele care se derulau acum sub ochii lui. Fiecare zi care trecea adâncea și mai mult această prăpastie, făcându-l să se simtă tot mai singur în mijlocul oamenilor săi. Nu știa cum să repare ce făcuse, cum să oprească valul de teroare pe care, într-un fel, el însuși îl pusese în mișcare. Era o luptă interioară, o tortură tăcută, iar Kyle simțea că nu mai avea mult până când va ceda sub greutatea acestei poveri. Era o premoniție sumbră, dar clară. Ceva grav avea să se întâmple,
iar el era într-un mod crud al sorții legat de asta. Satul, odinioară un refugiu, devenise acum o închisoare a vinovăției și a fricii. Kyle își amintea adesea de antrenamentele brutale din armată, de nopțile petrecute în frig, învățând să ucidă fără să clipească. Acolo îi se insuflase ideea că inamicul nu era decât un obstacol, o piesă pe tabla de șah a războiului menită să fie eliminată. Emoțiile erau considerate slăbiciuni, iar compasiunea o vulnerabilitate fatală. Erau învățați să fie mașini, nu oameni. Își amintea cu o claritate dureroasă de un incident anume. Era o zi ploioasă, iar ei capturaseră un grup de inamici. Printre ei, un bătrân soldat, neînarmat și rănit, îl privea cu o resemnare ciudată. Ordinul era clar: niciun prizonier. Kyle, tânăr și plin de idealuri încă neșlefuite de realitatea crudă a războiului, a refuzat să-l execute. A simțit o repulsie profundă față de actul de a ucide un om lipsit de apărare. Superiorul său, un capitan cu o cicatrice adâncă pe obraz, l-a tras deoparte. L-a umilit public, numindu-l slab, fricos și nepregătit pentru război. L-a forțat să privească în timp ce un alt soldat îndeplinea ordinul. Acea scenă i-a rămas întipărită în minte, o rană deschisă în conștiință. Această experiență și multe altele similare l-au făcut să înțeleagă costul moral al violenței inutile, dar și presiunea de a se conforma. Învățase că, deși războiul cerea sacrificii, nu toate actele de violență erau justificate sau necesare. Ele explică de ce a ales să-l cruțe pe Vlad, căutând o altă cale, o modalitate de a rupe cercul vicios al urii și al distrugerii. Spera că prin clemență ar putea să arate că există o altă opțiune, o altă formă de putere, una care nu se baza pe anihilare totală. Riscul de a fi judecat, de a fi considerat slab din nou, era real, dar pentru Kyle era un risc pe care trebuia să și-l asume. Această istorie personală de luptă interioară, de respingere a normelor brute ale războiului, l-a determinat să acționeze diferit pe câmpul de luptă, în fața lui Vlad. A crezut că oferind o șansă, ar putea schimba ceva, nu doar pentru inamic, ci și pentru el însuși. Spera într-o justiție superioară, una care transcende regulile stricte ale războiului și se bazează pe o înțelegere mai profundă a naturii umane, chiar și a celei inamice. El credea că un act de milă, chiar și față de un monstru, ar putea avea un ecou, ar putea planta o sămânță a schimbării. Dar acum, privind înapoi cu satele din jur devastate și cu teama crescândă în propriul său cămin, Kyle se întreba dacă a greșit. Dacă acea sămânță a schimbării nu era de fapt o sămânță a distrugerii. Se simțea prins între două lumi, cea a războinicului fără milă, pe care refuzase să devină, și cea a omului compasiv, a cărui decizie părea să fie adus doar haos. Fiecare șoaptă, fiecare privire tăcută, fiecare dispariție din satele vecine amplifica dilema sa interioară. Nu mai era vorba doar de război, ci de consecințele propriilor sale principii. Era o povară insuportabilă. Gândurile îi zburau la bătrânul capitan și la cuvintele sale dure. Slab. Oare avusese dreptate? Sacrificase siguranța oamenilor săi pentru un ideal pe care Vlad, regele vampir, îl spulberase cu atâta cruzime? Întrebările îi ardeau mintea, iar răspunsurile păreau să se ascundă în întuneric, la fel ca și creaturile care bântuiau acum nopțile. Această luptă interioară era mai chinuitoare decât orice bătălie fizică. Era o confruntare cu el însuși, cu valorile sale, cu ce credea că este bine și rău. Și cel mai important, era o luptă cu consecințele deciziilor sale, care acum se manifestau într-un mod terifiant. Gândurile lui Kyle despre greșelile sale abia avuseseră timp să se așeze, când realitatea crudă a lovit. Zvonurile despre dispariții și fenomene ciudate deveniseră dintr-o dată evenimente concrete, șocante. Un grup de creaturi palide, cu ochi roșii ca jarul,
Nu doar că atacase un sat vecin, ci îl ștersese aproape de pe fața pământului. Nu mai erau doar povești șoptite la gura sobei. Erau mărturii terifiante ale supraviețuitorilor care reușiseră să scape cu viață, dar cu mintea rătăcită de groază. Case arse până la temelii, animale spintecate și, cel mai groaznic, copii dispăruți, fără urmă. Aceste creaturi acționau fără milă, parcă ghidate de o voință malefică superioară. Kyle recunoștea semnele, deși nu-i venea să creadă. Măcelul, brutalitatea rece, absența oricărei remușcări, era opera lui Vlad. O răzbunare calculată, metodică, menită să-i arate lui Kyle că actul său de clemență fusese o greșeală fatală. Vampirul nu-l iertase, ci îl lăsase să trăiască pentru a-l face să vadă cu ochii lui distrugerea pe care o adusese asupra lumii. Fiecare raport, fiecare poveste despre ororile comise era un pumn în stomac pentru Kyle. Sentimentul de vinovăție, care mocnise sub cenușa îndoielii, acum izbucnise într-un incendiu mistuitor. El era responsabil. El adusese acest blestem asupra oamenilor nevinovați. Disperat, Kyle a încercat să organizeze apărarea satului său. A vorbit cu bărbații, a încercat să-i adune, să le insufle curaj, să le arate cum să se baricadeze, cum să se apere. Dar oamenii erau paralizați de frică. Poveștile din satele vecine îi înspăimântaseră atât de mult, încât orice inițiativă era înnecată într-o mare de neputință. Unii tremurau, alții se ascundeau în case și refuzau să mai iasă. Chiar și cei mai curajoși dintre ei păreau să-și fi pierdut voința, convinși că nimic nu-i putea opri pe acești demoni ai nopții. Kyle simțea o povară emoțională imensă. Nu era doar presiunea de a-și proteja poporul, ci și greutatea cunoașterii că el, prin decizia sa, fusese catalizatorul acestei catastrofe. În loc să aducă pacea, așa cum sperase, el adusese războiul, unul mult mai crud și mai personal decât orice luptase înainte. Fiecare casă arsă, fiecare viață pierdută, fiecare strigă de groază care ajungea la urechile lui, adăuga o nouă greutate pe umerii săi. Sentimentul de vinovăție se amplifica, transformându-se într-o durere fizică, o apăsare constantă în piept. Nopțile deveniseră un chin. Coșmarurile îl bântuiau, aducându-l înapoi pe câmpul de luptă, dar de data aceasta Vlad nu era învins. Vlad stătea triumfător deasupra lui, râzând în timp ce satele ardeau în fundal. Kyle se trezea transpirat, cu inima bătând sălbatic, incapabil să mai găsească liniștea. Își privea familia dormind și se simțea ca un trădător. Cum ar fi putut să-i protejeze când el însuși era sursa acestei amenințări? Oamenii din sat începeau să-l privească cu o teamă amestecată cu resentiment. Nimeni nu spunea nimic direct, dar privirile lor erau elocvente. Șoaptele se întețeau, iar bătrânii satului, aceiași care îl învățaseră despre respectul față de viață, acum clătinau din cap cu tristețe și dezaprobare. În cultura lor, un războinic trebuia să-și onoreze jurământul de a proteja. Actul său de clemență, perceput inițial ca o dovadă de noblețe, acum era văzut ca o slăbiciune periculoasă, o breșă prin care răul se revărsase în lumea lor. Fiecare atac, fiecare viață pierdută amplifica sentimentul de vinovăție și neputință. Kyle simțea că se scufundă într-o prăpastie, tras în jos de consecințele propriilor sale acțiuni. El încercase să fie diferit, să rupă cercul violenței, dar tot ce obținuse fusese să creeze un monstru mai mare și mai însetat de sânge. Pacea sa interioară, oricât de fragilă fusese, se spulberase complet, lăsând în urmă doar o pustietate de remușcări și o disperare crescândă. Nu mai era doar un război cu un inamic extern, ci o luptă brutală cu el însuși, cu propriile sale principii și cu prețul teribil al compasiunii sale. Satul intrase într-o stare de asediu emoțional, un fel de carantină a sufletelor. Nopțile erau pline de teroare, nu doar din cauza creaturilor care bântuiau, ci și din cauza imaginației fiecăruia, care picta scenarii din ce în ce mai negre.
Aerul era greu, apăsător, ca o pătură umedă de frică și de neîncredere. Oamenii se fereau să mai vorbească deschis, preferând șoaptele și privirile pe furiș. Fiecare zgomot, fiecare umbră devenise o amenințare. Familia lui Kyle îl privea cu o tristețe tăcută, o dezamăgire care nu avea nevoie de cuvinte. Mama lui, de obicei plină de viață, acum stătea la fereastră, privind în gol, cu mâinile strânse în poală. Fratele său mai mic, care îl idolatriza, acum îl evita petrecându-și timpul ascuns în pod. Nimeni nu-l acuza direct, dar tăcerea lor era mai asurzitoare decât orice reproș. Kyle știa ce gândeau. De ce el, alesul familiei, războinicul lor, luase o decizie atât de neînțeleasă? De ce cruțase monstrul care acum le distrugea viețile? Vecinii șușoteau. Kyle îi auzea uneori când trecea pe lângă casele lor la ceas de seară. Fragmente de conversație ajungeau la el, cuvinte precum blestem, slăbiciune, greșeală. Unii îl arătau cu degetul pe ascuns, insinuând că el adusese această calamitate. Era o judecată tăcută, dar constantă, care îl rodea pe dinăuntru. Simțea greutatea fiecărei priviri, a fiecărui șușotit, a fiecărei uși închise mai repede la apropierea lui. Rușinea îl copleșea pe Kyle. Simțea că a trădat încrederea comunității, că a adus o calamitate asupra lor. Cultura lor, profund înrădăcinată în onoare, în protecția celor slabi și în răzbunarea dreptă, amplifica sentimentul său de eșec. Un războinic care nu-și proteja poporul nu era un războinic, ci o rușine. Un act de compasiune, care în alte circumstanțe ar fi putut fi lăudabil, acum era perceput ca o neglijare criminală. El nu doar că nu-și îndeplinise datoria, dar prin acțiunile sale deschisese poarta iadului. Oamenii se agățau de ritualuri și superstiții, aprindeau lumânări, făceau semne de cruce, atârnau usturoi la uși, sperând să alunge răul. În același timp, condamnau tăcut orice abatere de la calea răzbunării, considerată singura soluție împotriva răului. Pentru ei, Kyle deviaseră de la normă, de la ceea ce era drept și necesar. El nu înțelesese că uneori răul trebuia eradicat fără milă, că nu exista loc pentru clemență atunci când viețile lor erau în joc. Această diferență de percepție crea o prăpastie între el și comunitatea sa, o prăpastie care părea să se adâncească cu fiecare zi ce trecea. Kyle se simțea nu doar vinovat, ci și izolat. Era singur în această luptă interioară, cu un inamic exterior din ce în ce mai puternic și cu o comunitate care îl vedea ca pe un paria. Gândurile sale, odată clare și hotărâte, acum erau un haos de îndoieli și regrete. Începea să creadă că oamenii aveau dreptate, că greșise teribil, că slăbiciunea sa fusese de fapt aroganță. Aroganța de a crede că el putea schimba o natură inerent rea. Aroganța de a crede că un act de milă ar putea aduce pacea într-o lume în care doar forța brută era înțeleasă. Sentimentul de a fi un străin în propriul sat, printre proprii oameni, era aproape la fel de dureros ca amenințarea constantă a vampirilor. Această stare de fapt, acest mediu emoțional sufocant, îl împingea pe Kyle spre o limită. Era o presiune constantă, o tortură lentă care îi măcina spiritul. Nu era doar teama de moarte, ci și teama de a fi fost cauza morții celor dragi, teama de a fi eșuat în cel mai fundamental mod cu putință. Fiecare zi era o luptă pentru a supraviețui nu doar atacurilor, ci și propriei conștiințe. Kyle ajunse la punctul de ruptură. Nopțile îi erau bântuite de coșmaruri vii, unde figura palidă a lui Vlad cu ochii sclipind a răzbunare îi apărea în fiecare vis. Îl vedea pe regele vampir, nu rănit și slăbit cum îl lăsase pe câmpul de luptă, ci puternic, înconjurat de o armată de strigoi, venind să distrugă tot ce-i mai era drag. Aceste imagini îi obsedeau gândurile chiar și ziua, transformând fiecare moment de liniște într-o tortură. Nu mai putea dormi, nu mai putea mânca în tihnă. Fiecare umbră îi se părea o amenințare, fiecare zgomot un semn al apropierii ineluctabile.
Începea să se îndoiască de propria judecată, de valorile sale. Întrebarea ce ar fi fost dacă îi răsuna în minte la nesfârșit. Ce ar fi fost dacă l-ar fi ucis pe Vlad? Satul ar fi fost în siguranță? Ar fi fost el un erou, nu un paria? Simțea că se apropie de un colaps mental, incapabil să găsească o soluție, incapabil să vadă o cale de ieșire din această spirală a disperării. Mintea lui, odată ascuțită și pragmatică, acum era o încurcătură de regrete și frică. Începea să se urască pentru mila pe care o arătase, mila care acum părea să fi pecetluit soarta tuturor. Mici detalii prevestitoare, aproape imperceptibile pentru oricine altcineva, îi trădau starea. Un colț de gură îi tremura involuntar când vorbea, o privire pierdută în gol, care nu mai înregistra ceea ce se întâmpla în jurul său. Nopțile nedormite îi lăsaseră cearcăne adânci, iar pielea lui, odinioară sănătoasă și bronzată de soare, devenise palidă și trasă. Devenise tăcut, închis în sine, evitând privirile celorlalți, de teamă să nu le vadă în ele condamnarea pe care o simțea el însuși. Aceste semne subtile arătau că ruptura era iminentă, că omul puternic și hotărât de odinioară era pe cale să se frângă sub presiunea cumplită. Kyle înțelegea că nu mai putea rămâne pasiv. Zvonurile tot mai dese despre atacuri brutale, în sate îndepărtate, despre dispariții și masacre, îi confirmau cele mai negre temeri. Fiecare veste rea era ca o lovitură de ciocan în zidul fragil al speranței sale. Nu mai era o chestiune de a proteja satul său de o amenințare vagă, ci de a înfrunta o realitate crudă și imediată. Trebuia să acționeze, chiar dacă asta însemna să-și înfrunte propriile temeri și să-și calce principiile. Principiile care îl ghidaseră până atunci, principiile care îi aduseseră acum atâta suferință. Nu mai era timp pentru reflecție, pentru îndoială. Satul său, familia sa, viețile lor depindeau de o decizie, de o acțiune. Era timpul să renunțe la iluzia că bunătatea putea domina răul pur. Era timpul să accepte că uneori, pentru a proteja lumina, trebuie să te cufunzi tu însuți în întuneric. Această realizare, dureroasă și amară, îi dădea o nouă formă de claritate. O claritate rece, tăioasă, care îi spulbera ultimele rămășițe de naivitate. Trebuia să devină ceea ce ura pentru a salva ceea ce iubea. Aceasta era singura cale. Nu mai era doar un soldat, nu mai era doar un fiu sau un vecin. Era ultima lor speranță, indiferent de prețul pe care avea să-l plătească. Simțea o forță nouă, o determinare brutală, născută din disperare și din vinovăție. Nu mai era loc pentru clemență. Era loc doar pentru război. Era timpul să-l găsească pe Vlad și să termine ce începuse pe câmpul de luptă, de data aceasta fără milă. Gânduri de răzbunare nu-i mai erau străine. Acum ele îi dădeau o direcție, un scop. Nu mai era vorba de a-l cruța, ci de a-l anihila. Privirea sa, odată plină de tristețe, căpătase acum o sclipire dură, metalică. Era privirea unui om care luase o decizie irevocabilă, care acceptase soarta sa și era gata să o înfrunte. Nu știa ce l-aștepta, dar știa că nu mai putea sta deoparte. Aceste nopți albe, aceste coșmaruri, această presiune constantă, toate îl transformaseră. Kyle, omul care cruțase un rege, era pe cale să devină vânătorul său. Un mesager, un tânăr speriat și epuizat, a ajuns într-un final în sat, aducând cu el vestea care a rupt definitiv orice iluzie de pace. Era un băiat de la o așezare vecină, un loc pe care Kyle îl cunoștea bine, unde avea prieteni din copilărie. Ochii mesagerului erau măriți de teroare, iar respirația îi era sacadată, abia reușind să scoată cuvintele dintre suspine. A povestit cum Vlad, acum complet refăcut și cu o armată de strigoi, se îndrepta direct spre satul lui Kyle. Nu era o amenințare vagă, îndepărtată, ci o realitate iminentă, o forță distructivă care se apropia cu o viteză înspăimântătoare. Revelația a fost devastatoare. Mesagerul a descris ororile lăsate în urmă de armata vampirului,
Case arse, câmpuri devastate, oameni dispăruți sau găsiți cu gâturile sfâșiate, animale sacrificate în moduri groaznice. Fiecare detaliu era o confirmare a celor mai mari temeri ale lui Kyle. Actul său de clemență nu doar că nu adusese pacea, ci crease un monstru, un flagel care acum se întorcea să-i distrugă tot ce era drag. Cuvintele mesagerului s-au împletit cu propriile sale coșmaruri, transformând fiecare umbra îndoielii într-o certitudine rece și brutală. Vlad nu fusese cruțat, ci fusese eliberat să facă prăpăd, iar Kyle purta vina pentru fiecare viață pierdută. Copleșit de furie și disperare, Kyle a simțit o explozie emoțională. Nu mai era loc pentru îndoială, pentru remușcări sau pentru milă. O hotărâre rece, aproape brutală, i-a cuprins inima. A luat o decizie șocantă, un plan simplu și direct, născut din necesitate și din dorința disperată de a opri măcelul. S-a dus în podul casei unde își ținea, ascunse de ochii curioșilor, cele mai vechi și de încredere arme. O sabie bine ascuțită, moștenită de la bunicul său, un arc puternic și o tolbă plină cu săgeți. Erau arme de vânătoare, nu de război, dar acum trebuiau să-i servească drept instrumente de supraviețuire. Înainte de a pleca, Kyle s-a întors spre familia sa. Mama sa îl privea cu ochi plini de lacrimi, știind fără să îi se spună ce avea de gând să facă. Tatăl său, un bărbat puternic, dar acum îmbătrânit de griji, a înțeles privirea fiului său. Nu au fost schimbate multe cuvinte, doar o îmbrățișare lungă, tăcută, plină de hotărâre și de tristețe. Kyle le-a promis că se va întoarce, chiar dacă în adâncul sufletului știa că șansele erau mici. Privirea lui era plină de hotărâre, dar și de o profundă tristețe, conștient de sacrificiul pe care era pe cale să-l facă. Totul se schimbase. Kyle, soldatul care cruțase un rege, acum se pregătea să devină vânătorul său. Decizia de a pleca singur să-l înfrunte pe Vlad nu era dictată de bravadă, ci de o înțelegere profundă a situației. Știa că o armată nu ar fi avut nicio șansă împotriva forțelor întunecate ale lui Vlad. El era singurul care putea să-l oprească, să-i ceară socoteală pentru acțiunile sale și, dacă era necesar, să-l oprească definitiv. Nu mai era vorba de onoare sau de principii, ci de supraviețuire. Era un ultim act de disperare, o misiune aproape sinucigașă, dar singura cale pe care o vedea pentru a-și răscumpăra greșeala. A ieșit din casă în noapte, o umbră singuratică, purtând nu doar armele, ci și povara unei lumi întregi pe umerii săi. Familia lui Kyle a rămas înmărmurită în urma deciziei sale, dar în adâncul sufletului au înțeles gravitatea situației. Ochii mamei sale, deși plini de lacrimi, purtau și o strălucire de înțelegere mută. Tatăl său, cu fața brăzdată de griji, a încuviințat din cap o acceptare amară a ceea ce trebuia să se întâmple. Nu au încercat să-l oprească, știind că hotărârea lui Kyle depășea orice argument. Era o decizie personală, o povară pe care doar el o putea duce. Vecinii, care până atunci îl priveau cu suspiciune sau chiar cu dispreț, acum erau uimiți de curajul său. Unii șușoteau despre nebunia gestului, alții simțeau o undă de speranță, deși subțire că poate, doar poate, acest soldat singuratic ar putea aduce o schimbare. Vestea despre plecarea lui Kyle a ajuns repede la urechile lui Vlad, călătorind mai rapid decât orice cal. Regele vampir a fost inițial amuzat. Ideea că un singur muritor, cel pe care îl cruțase, ar îndrăzni să-l înfrunte, îi se părea o glumă proastă. Dar pe măsură ce auzeam mai multe detalii despre determinarea lui Kyle și despre pagubele mici, dar persistente lăsate în urmă de acest om, amuzamentul lui Vlad s-a transformat în intrigă. A început să trimită mesaje batjocoritoare prin satele prin care trecea Kyle, provocându-l la o întâlnire, într-un loc izolat, un vechi cimitir uitat, aflat la marginea pădurii. Era un joc de șoarecele și pisica, dar Vlad nu știa încă cine era șoarecele și cine pisica. Kyle, pe drumul său solitar,
simțea un amestec copleșitor de emoții brute. Durerea pentru cei lăsați în urmă îi strângea inima, o durere amplificată de incertitudinea revederii. Furia față de Vlad ardea în el ca un foc mocnit, o furie rece, calculată, nu una impulsivă. Dar, ciudat, simțea și o ușurare. Decizia fusese luată, povara îndoielii fusese înlocuită de claritatea scopului. Frica era o prezență constantă, o umbră rece care îl însoțea la fiecare pas, dar era umbrită de o hotărâre de fier. Nu mai era loc pentru ezitare. Lupta interioară a lui Kyle era la fel de intensă ca și drumul său. Se lupta cu propria conștiință, cu întrebarea chinuitoare dacă decizia sa de a-l cruța pe Vlad fusese de fapt o dovadă de slăbiciune sau de putere. Învățase să respecte viața, chiar și pe cea a inamicului, dar acum vedea consecințele teribile ale acestei decizii. Era o dilemă morală profundă. Pe de o parte, refuzul de a ucide un inamic învins era un act de umanitate, un principiu pe care îl prețuia. Pe de altă parte, această umanitate adusese suferință și moarte nevinovaților. Se întreba dacă nu cumva a fost prea naiv, prea idealist, într-o lume care nu înțelegea decât limbajul forței. Gândurile îi zburau la jurământul său de a proteja oamenii, un jurământ pe care simțea că l-a încălcat. Își amintea de privirile de dispreț ale superiorilor săi din armată când refuzase să execute un prizonier. Atunci fusese mândru de alegerea sa. Acum, aceeași alegere îl bântuia. Era o linie subțire între compasiune și inconștiență, iar Kyle se simțea pierdut, încercând să o găsească. Fiecare pas îl ducea mai adânc în această introspecție dureroasă. El nu căuta răzbunare, ci mai degrabă o formă de justiție, o modalitate de a corecta greșeala pe care o simțea ca fiind a lui. Își dorea să-l oprească pe Vlad, dar nu prin distrugere totală, ci printr-o confruntare care să aducă o rezolvare, o pace. Era o sarcină aproape imposibilă, dar Kyle știa că trebuia să încerce. El purta pe umeri nu doar soarta satului său, ci și povara propriilor sale principii. Kyle călătorea singur prin păduri întunecate și sate pustiite pe urmele lui Vlad. Fiecare pas era o luptă, nu doar cu oboseala fizică, ci și cu singurătatea apăsătoare și cu gândurile sale chinuitoare. Pădurile, odată locuri de vânătoare și de liniște, acum îi păreau pline de umbre amenințătoare. Fiecare foșnet de frunză, fiecare creangă ruptă, îi amintea de pericolul care îl pândea. Satele prin care trecea erau mărturii tăcute ale cruzimii lui Vlad, case arse, uși smulse din țâțâni, puțuri secate de teamă. Nu găsea niciun suflet viu, doar ecoul disperării și al morții. Această izolare forțată îi amplifica sentimentul de responsabilitate. În mintea lui Kyle, imaginile bătăliei de odinioară se succedau într-un carusel amețitor. Își amintea de momentul în care sabia sa se oprise la gâtul lui Vlad, de decizia sa de a-l cruța. Acum, consecințele acelei decizii îi bântuiau fiecare ceas de veghe și fiecare vis. Se confrunta cu întrebări fără răspuns. Fusese un act de milă sau de naivitate? Un gest de onoare sau o greșeală fatală? Angoasa îi apăsa pieptul, dar, în același timp, o determinare rece, aproape brutală, prindea rădăcini în sufletul său. Nu mai era vorba de a-l învinge pe un inamic în luptă, ci de a corecta o eroare, de a repara un rău pe care, într-un fel, el însuși îl permisese să capete proporții monstruoase. Pe drumul său periculos, Kyle întâlnea ocazional supraviețuitori. Erau oameni speriați, cu ochii adânciți de insomnii și de teamă, care se ascundeau în ruine sau în peșteri. Unii îl priveau cu teamă, văzând în el un războinic singuratic, probabil un nebun pornit într-o misiune sinucigașă. Alții însă îl priveau cu o speranță fragilă, cu ochii lor obosiți implorând ajutor sau răzbunare. Îi povesteau despre ororile comise de armata de strigoi, despre dispariții misterioase și despre copiii luați de întuneric. Unii îl avertizau să nu se apropie de fortăreața lui Vlad, spunându-i că este o capcană a morții.
Alții, cu o voce stinsă, îl implorau să-i răzbune pe cei pierduți, să aducă măcar o fărâmă de dreptate în lumea lor devastată. Dar nimeni nu se alătura drumului său periculos. Frica era prea mare, iar speranța aproape stinsă. Kyle înțelegea. Aceasta era o luptă personală, o răscumpărare pe care trebuia să o câștige singur. Nu putea cere altora să-și riște viețile pentru o greșeală care îi aparținea. Fiecare întâlnire cu acești oameni distruși îi întărea convingerea că decizia sa, deși grea, era singura cale. Nu mai era vorba de onoare militară sau de principii morale abstracte, ci de protejarea celor neajutorați, de oprirea răului care se răspândise. Noaptea, sub cerul înstelat, Kyle își făcea focuri mici, ascunse și medita la drumul parcurs. Nu mai era soldatul naiv care crezuse că mila poate schimba un inamic. Acum era un războinic marcat, un om bântuit de trecut, dar cu o claritate nouă. Această luptă nu era doar împotriva lui Vlad, ci și împotriva propriei sale vinovății. Trebuia să demonstreze, mai ales Sieș, că decizia sa inițială nu fusese o slăbiciune, ci o șansă la o altă formă de victorie, una care nu implica sânge nevinovat. Pe măsură ce se apropia de fortăreața lui Vlad, Kyle simțea cum se transformă. Nu mai era același om. Singurătatea, durerea și liniștea pădurilor îi șlefuiseră mintea și îi ascuțiseră simțurile. Înțelegea acum că această luptă era a sa, o răscumpărare personală, iar victoria, indiferent de forma ei, trebuia să fie câștigată cu prețul propriei sale transformări. Nu mai căuta răzbunare, ci o rezolvare, o încheiere a cercului vicios pe care el însuși îl inițiase. Era pregătit. Kyle ajunse în cele din urmă la fortăreața lui Vlad, o construcție masivă, întunecată, care se înălța amenințător spre cerul înnourat. Nu a atacat frontal așa cum ar fi făcut în tinerețe, într-o bătălie deschisă. Acum Kyle era mai înțelept, mai răbdător. Și-a stabilit un loc de observație la distanță, ascuns printre stânci și vegetație deasă. Zilele se transformau în nopți și nopțile în zile, în timp ce el studia fiecare mișcare a armatei de strigoi. A învățat rutele patrulelor, schimburile de gardă, punctele slabe ale zidurilor. Nu era o transformare magică, ci o aplicare metodică a tuturor cunoștințelor sale militare, uitate parcă în anii de pace. Era ca și cum vechiul soldat, cel disciplinat și calculat, se trezea din nou la viață. Primele sale acțiuni au fost mici, aproape imperceptibile. A reușit să elibereze câțiva prizonieri, oameni terifiați, pe care Vlad îi ținea în temnițe pentru a-i folosi ca surse de hrană. Acești oameni, slabi și înfometați, erau doar o umbră a ceea ce fuseseră, dar privirile lor pline de recunoștință i-au reamintit lui Kyle de ce se afla acolo. Fiecare eliberare era o mică victorie, un pas înainte în misiunea sa. Apoi a început să saboteze proviziile lui Vlad, saci de grâne tăiați, butoaie de apă golite, arme ascunse sau distruse. Aceste acțiuni, deși nu erau decisive, creau mici fisuri în organizarea armatei vampirului, generând confuzie și frustrare printre rândurile strigoilor. Nu totul a mers conform planului. Au fost momente când Kyle aproape a fost prins. Odată s-a strecurat prea aproape de o patrulă și a fost nevoit să se ascundă într-o peșteră îngustă, așteptând ore întregi în întuneric, cu inima bătându-i să-i spargă pieptul, în timp ce vocile strigoilor treceau la doar câțiva pași de el. Altădată a căzut într-o capcană, un laț ascuns inteligent, și a trebuit să-și folosească toate forțele și ingeniozitatea pentru a scăpa, lăsând în urmă o rană adâncă la picior. Fiecare eșec, fiecare aproape captură, era o lecție dură, dar Kyle învăța. Devenea mai viclean, mai hotărât, mai adaptabil. Nu se mai baza doar pe forța brută, ci pe inteligență și pe cunoașterea terenului. Speranța pe care o crezuse pierdută începea să reînvie în sufletul lui Kyle. Nu era o speranță naivă, ci una călită de suferință și de experiență.
Viața sa reîncepea nu ca soldat în slujba unui rege sau a unui imperiu, ci ca un războinic singuratic, ghidat de un scop clar: să oprească răul pe care el însuși îl lăsase să scape. Acum știa că nu era vorba de a-l ucide pe Vlad din răzbunare, ci de a-l neutraliza, de a-l împiedica să mai facă rău. Se transformase dintr-un om bântuit de vinovăție într-un instrument al dreptății, chiar dacă o dreptate personală, asumată. Fiecare strigoi doborât, fiecare provizie sabotată era un act de reparație, o promisiune îndeplinită față de cei care suferiseră din cauza deciziei sale. Kyle nu mai era doar un fost soldat. Era acum o umbră, o fantomă care bântuia fortăreața lui Vlad, un ghimpe constant în coasta tiranului. Nu căuta glorie, nu căuta recunoaștere. Tot ce voia era să oprească ciclul de violență pe care îl inițiase, să aducă pace înapoi în satele distruse. Fiecare noapte era o nouă provocare, fiecare zi o nouă oportunitate. Nu știa dacă va reuși, dar știa că nu se va opri. Determinarea sa era de neclintit, iar scopul său mai clar ca niciodată. Se simțea viu, mai viu decât fusese vreodată, luptând nu pentru un steag, ci pentru propria conștiință. Acțiunile lui Kyle, deși inițial mici, au început să se adune, creând un efect de bulgăre de zăpadă. Armata de strigoi a lui Vlad, obișnuită cu o disciplină de fier și o supunere oarbă, a început să dea semne de oboseală și dezorganizare. Atacurile constante asupra liniilor de aprovizionare, eliberările repetate de prizonieri și sabotajele subtile, dar eficiente, au început să-și arate roadele. Nu mai era vorba doar de pierderi materiale, ci de o erodare a moralului, chiar și printre creaturile nemuritoare. Strigoii, deși lipsiți de sentimente umane, funcționau pe baza unor ordine clare și a unei eficiențe brutale. Acum lanțul de comandă era perturbat, iar haosul începea să se instaleze. Vlad, regele vampir, obișnuit cu supunerea absolută și cu teama pe care o inspira, a devenit furios. Nu înțelegea cum un singur muritor putea provoca atâta deranj. Furia sa nu era una rece, calculată, ci una tot mai imprudentă, tot mai oarbă. Își pierdea controlul peste forțele sale, care deveneau nu doar dezorganizate, ci și tot mai haotice și mai puțin eficiente. Strigoii, fără o direcție clară, începeau să se miște fără scop, atacând la întâmplare, risipind resurse și energie prețioasă. Imaginea de invincibilitate pe care Vlad o cultivase cu atâta grijă începea să se fisureze, iar fisurile se adânceau cu fiecare act de rezistență a lui Kyle. Nu era o înfrângere magică, nici o intervenție divină. Era pur și simplu o erodare lentă și metodică a puterii lui Vlad, cauzată de acțiunile persistente și inteligente ale lui Kyle. Vampirul, în aroganța sa, fusese prea sigur pe el, subestimase tenacitatea unui om hotărât. Începea să înțeleagă, încet încet, că actul de clemență al lui Kyle, pe care îl considerase inițial o slăbiciune, nu fusese deloc așa. Fusese un blestem, o sentință la o moarte lentă, o tortură psihologică mai rea decât orice rană fizică. Kyle îl lăsase să trăiască, doar pentru a-l face să-și vadă imperiul sfărâmându-se bucată cu bucată, din cauza unui singur om. Vlad, odată invincibil, începea să simtă gustul amar al înfrângerii. Nu pe câmpul de luptă, într-o confruntare directă, ci prin pierderea controlului, a respectului și a aurei sale de teroare. Strigoii săi, deși nu se puteau revolta, deveneau mai lenți, mai puțin eficienți, iar unii dintre ei chiar ignorau ordinele directe. Disciplina se transformase în anarhie. Fortăreața, care fusese odată un bastion al răului, acum semăna mai mult cu un stup agitat, plin de confuzie și de frică. Frica nu mai era doar în inimile muritorilor, ci începea să se insinueze și în rândurile creaturilor nopții. O teamă de necunoscut, de acest muritor tăcut și invizibil care le submina puterea. Regele vampir se retrăgea tot mai mult în adâncurile fortăreței, încercând să înțeleagă ce se întâmpla. Zvonurile despre fantoma sau umbra care bântuia zidurile sale
începeau să-l irite la culme. Nu putea admite că un simplu om pe care îl cruțase dintr-un capriciu îi putea amenința imperiul. Dar dovezile erau clare. Armata sa slăbea, iar moralul era la pământ. Vlad simțea cum pământul îi fuge de sub picioare, iar umbra lui Cael, deși invizibilă, devenise mai reală și mai amenințătoare decât orice armată. Începutul declinului era inevitabil, iar Vlad, pentru prima dată în secole, simțea gustul disperării. Cael și Vlad s-au întâlnit din nou. Nu pe câmpul de luptă plin de noroi și sânge, nici sub cerul înstelat al unei nopți de măcel, ci într-un loc mult mai sumbru, în ruinele fortăreței care fusese odată simbolul puterii eterne a regelui vampir. Zidurile erau sfărâmate, torțele pâlpâiau slab, iar aerul era greu de praf și de mirosul de descompunere. Vlad stătea pe un tron improvizat din pietre, căzute, slăbit, izolat, cu ochii roșii care ardeau cu o furie mocnită, dar și cu o înțelegere dureroasă. Chiar și creaturile sale, odinioară loiale și feroce, acum se mișcau lent, fără scop, privindu-l cu un fel de dispreț mut, o lipsă de respect care îl rodea mai mult decât orice rană. Vlad înțelegea acum. Actul de clemență al lui Cael nu fusese o slăbiciune, așa cum crezuse inițial. Fusese o pedeapsă mult mai crudă decât moartea. Cael îl lăsase să trăiască, nu pentru a-i oferi o șansă, ci pentru a-l forța să asiste la propria sa decădere, pentru a vedea cum propria sa cruzime și aroganță îi distrugeau imperiul din interior. Vampirul, obișnuit să inspire teroare și supunere, se simțea acum golit de orice putere, o umbră a ceea ce fusese. Privirea lui Cael, calmă și hotărâtă, nu mai era cea a soldatului obosit de pe câmpul de luptă, ci a unui om care își îndeplinise o datorie grea, dar necesară. Cael nu simțea triumf. Nu exista bucurie în această victorie lentă, în această distrugere metodică. Simțea doar o tristețe profundă, o oboseală care îi apăsa oasele. Nu căutase răzbunare, căutase echilibru, o restaurare a ordinii pe care o perturbase prin decizia sa de a-l cruța pe Vlad. Și-a îndeplinit datoria nu prin ucidere, ci prin restaurarea acelei ordini, prin forțarea unui rege vampir, să își confrunte propriile greșeli, să vadă consecințele acțiunilor sale. Nu fusese o luptă cu sabia, ci o luptă a voințelor, a inteligenței împotriva puterii brute. Fără un cuvânt, Cael s-a întors și a plecat. L-a lăsat pe Vlad în ruinele sale, învins nu de sabia unui inamic, ci de propria sa natură, de incapacitatea de a înțelege compasiunea, de a recunoaște că o viață cruțată poate deveni o armă mai ascuțită decât orice lamă. Cael se întorcea spre satul său, o umbră a bărbatului care fusese înainte de război, înainte de acea decizie, înainte de această luptă tăcută. Cicatricile nu erau doar pe trup, ci și în suflet, amintiri ale ororilor la care fusese martor, ale vinovăției pe care o purtase. Dar, odată cu tristețea, venea și o pace interioară, o liniște câștigată cu greu. Lumea nu era perfectă, nu exista o rezolvare magică a răului, dar el își jucase rolul, își asumase responsabilitatea pentru acțiunile sale și corectase într-un fel greșeala pe care o simțise. Cael a privit răsăritul, o nouă zi care se ivea peste pământurile obosite. Viitorul era incert, plin de provocări, dar era și o promisiune. O promisiune că echilibrul, chiar și cel fragil, putea fi restabilit. Cicatricile trecutului rămâneau, dar lumina dimineții aducea cu ea speranța unui viitor mai bun, un viitor pe care el, Cael, l-a ajutat să-l construiască. El știa că nu va mai fi niciodată la fel, dar viața, în ciuda tuturor, continua. Și asta era suficient.